Suntem în legătură directă prin telefon cu ambasadorul României în Israel, domnul Radu Ioanid. Bun găsit, domnule ambasador, ne auziți? Da, sigur că da, bună ziua. Vă mulțumesc că participați la emisiunea noastră. V-am căutat pentru că vrem să știm, în primul rând, dacă puteți să ne dați elemente noi de ultimă oră cu privire la solicitările cetățenilor români care sunt, iată, prinși cumva în acest conflict atât de sângeros în Israel. Da. Trebuie să facem în prealabil, dacă îmi permiteți, trebuie să fac niște precizări. Situația cetățenilor români care se află în Israel este foarte diferită de la caz la caz, de la grup la grup. Să știți că avem grupuri care au venit în Israel după începerea operațiunilor militare, după începerea conflictului. Există, în primul rând, aș începe prin a sublinia faptul că aeroportul din Tel Aviv este deschis. Niciun moment nu s-a pus problema închiderii acestui aeroport. Există companii aeriene din Europa de vest și din Europa Centrală care au anulat zborurile. Acestea fiind zise, Taromul nu numai că a continuat să zboare aici, dar a și suplimentat numărul de zboruri. Aceasta în legătură cu situația aeroportului și a curselor directe dinspre România, unde pe lângă Tarom există și companii private. Numărul 2, trebuie insistat asupra faptului, după părerea mea, că situația cetățenilor români, fie că ei sunt în grupuri organizate, fie că sunt turiști individuali, nu este aceeași. Adică, avem în primul rând, și aceasta este prioritatea noastră numărul 1, avem în primul rând pe cetățenii care au curse anulate și care doresc să părăsească țara. Noi ne ocupăm de aceste cazuri în primul rând. În al doilea rând, avem cetățeni, fie că sunt în grupuri, fie că sunt individuali, în situație, să zicem, individuală, care doresc să plece mai repede decât biletele pe care le au programate. Și aceștia sunt o prioritate de a noastră. Avem, de asemenea, cetățeni care au plecările într-o zi, două, trei și care nu doresc să plece, doresc să mai aștepte o zi, două sau trei și pleacă cu cursele la care sunt programați și la care au bilete. Mai avem și situația unor grupuri care fie sunt în situația pe care v-am descris-o deja, care vor să plece cât mai repede, dar avem și grupuri în care nu există unanimitate, în care o parte din grup dorește să rămână continuare până la sfârșitul programului turistic și o parte din grup dorește să plece. Deci aici este o situație în care noi trebuie să acele fracțiuni de grupuri organizate care doresc să plece trebuie să luăm și pe ei ca pe o prioritate. Deci ce încerc să spun în prea multe cuvinte, cu scuze, că situația nu este identică a acestor pelerini sau a acestor turiști. Da. Există și categorii care nu sunt prioritatea noastră. Spre exemplu, cetățean român care este și cetățean israelian și care are domiciliu aici, noi îi recomandăm să caute, așa cum caută orice om de afaceri sau orice turist, îi recomandăm să caute o linie aeriană care, cu escală sau fără, îl poate duce în România în zilele următoare. Bun, din ceea ce spuneți, sunt multe situații. Era evident cumva că fiecare poate avea o anumită interpretare a urgenței sau a pericolului, de aceea este normal să fie situații diferite. Ce vreau să vă întreb mai departe este dacă dumneavoastră faceți față la un aflux atât de mare sau nu de solicitări, dacă aveți personalul care să poată să se ocupe de fiecare în parte sau cum anume procedați pentru cazurile acestea? Vă spun ce cred eu în legătură cu facem sau nu facem față și cum procedăm. Deci, în linii generale, noi am repatriat, insist asupra cuvântului repatriere, pentru că există și confuzia între repatriere și evacuare. Nu avem zbor de evacuare. Zborurile de evacuare sunt umanitare, gratuite, făcute de multe ori și cu
avioane militare, nu este cazul. Noi facem acum repatrieri cu prioritățile pe care le-am menționat deja. Și am reușit până în momentul de față să facem aproximativ 800, puțin peste 800 de repatrieri. Atenție! Aceștia sunt oameni pe care noi i-am ajutat să obțină bilete. Noi ajutăm și celelalte grupuri sau indivizi care pleacă. Avem oameni în permanență la aeroport care ajută la îmbarcare sau eventuale probleme și acelora care au bilete. Asta ca un răspuns general. Foarte, eu cred că facem față. Noi nu am avut până acum cazuri de oameni care au venit la aeroport, au vrut să se îmbarce și au rămas pe aeroport, ca să spun așa, în aeroport, mai corect spus românește, pentru că nu au avut bani pentru bilete. Până și pe aceștia, într-un fel sau altul, am reușit, insistând ca rude din țară, ca preoții grupului, conducătorii grupului să-i ajute cu niște împrumuturi. Subliniez faptul că aceste avioane suplimentare pe care Ministerul de Externe Român împreună cu Ministerul Transporturilor și Taromul le obținem sunt contracost. Acum, cum, ca să răspund la partea a doua a întrebării dumneavoastră, noi avem niște numere de urgență. Dacă petentul lasă un mesaj la aceste numere, două numere de urgență, în câteva minute sau câteva ore maximum, cineva din serviciul nostru consular îi caută, le ia datele cele mai importante, numele complet, locația în care se află și detalii în legătură cu situație. Dacă au bilete, nu au bilete, e cursă anulată, când doresc să plece, posibilitatea lor de deplasare pe cont propriu la aeroportul Ben Gurion. Noi nu putem, și aici insist asupra acestui nu, să asigurăm transportul acestor persoane la aeroport. Asta nu putem face. Bun. Mai există o categorie mai puțin discutată aici, e vorba despre posibili cetățeni români care sunt în fâșia Gaza, acolo unde situația este și mai critică, pentru că e posibil că armata israeliană să înceapă o invazie. De aceea vă întreb dacă aveți solicitări din acea zonă. Da, avem solicitări în număr de aproximativ 100. Aici, iarăși, situația este dublu complicată. În primul rând că acești cetățeni români nu pot beneficia de sprijinul nostru direct. România, ca și celelalte țări europene, și nu suntem singurele țări, cele europene și România, consideră Hamas-ul ca o organizație teroristă. Din această cauză, noi trebuie să lucrăm la modalitatea de părăsire a acestor cetățeni a fâșiei Gaza, cu sprijinul pe de o parte a Egiptului, care are punct de frontieră deschis, pe de altă parte cu sprijinul a unor organizații internaționale. Nu pot intra în amănunte din acest punct de vedere. Situația este foarte delicată și din cauza ceea ce se întâmplă pe teren, din cauza că Gaza este un câmp de luptă în momentul de față și din cauza faptului că nu există o abordare clară a acestor 100 de cereri. Plecăm împreună, nu plecăm împreună, plecăm separat. Situația este mult mai complexă când e vorba de Gaza decât de Israel și de teritoriile din West Bank. Bun, acum, pentru că dumneavoastră aveți și o altă calitate profesională pe lângă cea de diplomat și ambasador al României în Israel și anume de istoric, poate reușiți să ne spuneți în aceste minute care ne-au mai rămas la dispoziție cum apreciați situația în Israel din perspectiva dumneavoastră, bineînțeles, și făcând eventual și o comparație cu starea pe care au trăit-o acum 50 de ani israelienii atunci când a fost războiul de Yom Kippur. Deci, Israelul a trecut printr-o serie de războaie, începând cu războiul de independență, trecând prin criza canalului de Suez din 56, războiul din 1967, război de 6 zile, Yom Kippur, război de Yom Kippur pe care l-ați menționat dumneavoastră și acest foarte grav atac terorist care a avut loc a început sâmbătă dimineața. Eu cred că Israelul este o societate rezilientă, cred că
va reuși să depășească acest moment. Prețul nu va fi mic, pentru că, după părerea colegilor care au o expertiză mai bună decât mine, din punct de vedere securitar și militar, fie ei români, fie ei izraelieni, sau din alte țări, eu cred că, bazat pe ceea ce spun dânsii, eu cred că vom avea o campanie foarte puternică, foarte brutală, care nu se va limita la aer, care va continua și pe mare și pe uscat, pentru că ceea ce s-a întâmplat aici este fără precedent totuși. Au fost execuții de civili, familii întregi, copii omorâți, civili luați ostate și inclusiv copii de un an. Deci discutăm despre terorism. Când presa din Statele Unite, și știți că eu am și cetățenia americană, în loc să pronunțe cuvântul terorism, pronunță cuvântul militant, asta îmi spune că lucrurile au derapat puțin și în patria mea de adopțiune. Da, este clar. Vreau să vă mai întreb, pentru că sunt poate români care încă nu conștientizează acest pericol, de aceea v-am rugat să faceți o eventuală comparație pentru a înțelege magnitudinea situației periculoase în care se află, dacă le puteți recomanda pe baza informațiilor pe care le dețineți dumneavoastră cu privire la ceea ce ar putea să urmeze, adică la faptul că armata izraeliană ar putea să înceapă deci, un atac. Sunt lucruri care sunt anticipabile și sunt lucruri care nu pot fi anticipate. În ceea ce privește frontul din sud, acesta cu Hamas, Hamas are o capacitate relativ limitată de a lovi eficient cu rachete Israelul. Deci, în mod normal, aeroportul ar trebui să fie deschis și dacă domniile lor au bilete pentru zilele următoare și nu simt nevoia urgentă de a pleca și pot avea răbdare, au adăposturi la îndemână și nu sunt în sudul Israelului, părerea mea este că pot să mai aștepte o zi, două, trei. Dacă însă situația pe frontul din nord se înrăutățește, unde capacitatea de lovire a Israelului de către combatanții din nord, Hezbollah, etc., deci această capacitate este mult mai mare și uneori mai precisă decât cea a Hamasului, atunci ar trebui să se grăbească. În momentul de față nu este nevoie de panică, se circulă în mod normal, trenurile circulă, aeroportul din nou funcționează absolut normal, ba chiar mai bine decât de obicei, pentru că sunt curse mai puține. Deci curse din Europa Occidentală, repet, din Statele Unite, unele din ele au fost suspendate, deși acum, spre exemplu, aud că Lufthansa se întoarce. Și sfatul este, în măsura în care nu găsesc bilete pe rute directe spre România sau pe rute cu escală, să apeleze la noi dacă se grăbesc. Și noi vom încerca să îi acomodăm. Avem în fiecare zi 4-5 avioane spre România, inclusiv un avion suplimentar și cursele sunt pline. Și așa cum v-am spus, cineva care are deja un bilet pentru 2-3 zile, peste 2-3 zile, dacă nu insistă, noi preferăm să ajutăm în primul rând pe cei care au curse anulate, cu companii care au anulat cursele. Bun.